am regăsit la un nou video cu alți doi noi Cu The Gang. Da. Introduceți-vă. Eu Eu mă sunt- numesc Mihai. Wow. Ok. Eu, je suis Misha. Da, o să traduc acolo jos. Nici eu nu știu ce înseamnă. Glumesc. A Deci da. Oh spus, my god, jucăm 4. a spus, je m'appelle Misha. Deja o bă. echipă s-a dus. E Bă. același Echipă nu pentru era, mine. echipă nu era, știți? Știu. Da, ok. Ok, ne suntem mai mulți. Băi, Mihai, tu dai cover la mine. Băi, Da, nu. roșu e numai unul. Băi, băgați glas, că dacă băgați glas, Da, și... Eu mă jucam cu Mihai Bad Wars, dar ăștia era prea overpower și am pierdut. Și Endstone trebuie să spuneți. Endstone și Glass și Wood, toate bun. Și Water. Da, Water am uitat să spun вообще. Da. Da-te, bă! Băgați așa un layer de endstone. Băi, vine la tine. Ok, vin să te ajut, Oleacă, că eu am sabii Nu am de... nevoie de ajutor. Eu am o sabii de miners. Eu am jucat în Void. Mă crezi? Da, Red a plecat. Dar eu eram să-l omor pe Blue și... A, nu, Red a plecat și eu eram să omor pe Blue. Da, pe Blue l-am dat în Era scăt jos. Deci, fraților, vreau să vă zic că azi, cred că, eu cred că o să fac un Ok, live. 4 diamante. Azi cred că noi o să facem un live, adică eu singur care poate să fac un live. Că Nu, eu ai tot pot, pe alt account, da. Da, tu tot poți, numai că tu, Dacă doar eu nu vreau. da. Și Gabi n-are subscriber. Ia si, bă. Și Gabi a să spună că ăsta are Mac și nu poate să facă live stream. Da, mă. Da, le filmările. Băi, cineva ne atacă, cineva e la bază, vă rog? Că eu La bază, merg la după bază, unul, eu- Da, merg- eu sunt. Da, O și da, noi ne atacă? Da, Da. Are cineva... ești prime. Ok, el o să facă drop down. Da, Da, luați... l-am omorât. Fiți, hai să ne ajute. Uite, Luați fireball-uri, luați niște fireball-uri ca să putem... Fireballs. Fireball! Bă, și ne-a aruncat bulul, by the Eu way. verific cine vine. Cine-ți dă și Bă, la da, mă, emeralde? mă, Cine-ți dă mă, și la mă, emeralde? M-am dus, m-am dus, m-am dus. Eu de-amă sunt. Vezi că mapa asta e la cool. Dar ce să nu mai dau emeralde? Că emeraldi sunt mai greu de luat? Da. Nu, adică 2 generatoare, că atunci erau 4 Ah, când da, mă da, jucam. da, nu știu. În servere Mapa. și mapi care sunt și 4 tocmai. Era una, este una în care sunt 5, unul în mijloc și 4 la edge. Da. După mine vine Întreb. roșu. Nu că doar și de defende eu. Ăla vine iar. Eu auzi? Eu cred că mă duc să iau 4 la red. Ce mai- Este unul cu Invisible Potion. A, asta tu erai. Hai, treci. Mă duc eu. Nevoie de armor. Eu am văzut ceva Potion Effects. A, dar nu pot să iau oricum omoră. Are cineva gold? 2 bucăți de gold. Nu cred că... Eu am. Ai, am căzut low. N-ai, W. Eu am 2 emeralde și... Gata, am luat. Eu vreau să Ele încerc să sunt fac vezi. pe... Pune nether chest că sunt lipers. Da, Eu nu mă. fac Blues 2, ready 1. Pita, the host is here. Perda. Băi, Dar și dacă facem red, PvP-ul. că stai singur. Red e singur, băi. Duceți-vă la el! Eu- Eu am ușis. Are endstone, dar numai că am pickaxe iron. PvP-ul e așa Băi, de dacă se rupe sword în timp și te dai fight. Cine... Pur și simplu bagi autoclicker și gata. Easy. Nu, dar aici n-ai voie. N-ai voie. Poți să-ți dai bani. M-am prins într-o capcană. Băi, cine are pickaxe în voi? Eu am dilemă acum. Perda. The host is here. Nu! A, duminică nici nu aveam oricum. Asta e 5 HP, băi, asta, nu știu dacă se poate să fac regenerate. Haideți să ne luăm emerald generator, dar duceți-vă... Eu mă duc să dau push pe blue. Oh, nu mai contează, nu mă duc.
Duceți-vă și luați diamond generatoarele prin toată Da, mapa eu ca să iau putem generatorul tot cu mine, băi. Da. Tot vin la tine, știi? Deci cam Island. Deci am Băi, noi ascultat. vrem încă 20 de diamonds. Ca să Uita. luăm... Mhm. Băi, ajutor, Ia, mă. cineva, ajutor! În față la bază la noi, în față la bază la noi. Vă rog, ajutor, ajutor, ajutor. Dar eu nu mai văd. Eu am 3 emeralde, băi. Eu am 3 emeralde la mine, băi. Băgați Cineva dă glass push. pe... Luca, uite Dar și pe la eu bază. sunt broke. Dă push. Ăla cu emeraldes. Eu am emeralde. Dar chiar băgați glass, băi, dar eu sunt broke în aer. Bă, dă mapa asta așa de rău. Nice. Înainte că... Ah! Au, Nu, uite da, dar mele. uite câte puțin generatoare, băi. Eu sunt 4 generatoare de Didi. Și ne Avem poate să-mi Didi. dai favor cu un emerald. Puneți Da. în common chest-ul. Puneți în chest-urile la toți diamonds, bine? Eu vreau să fac... Vreau să... Da, nu băgați, să mă tu. Aghiază-mă, aghiază. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu aghiază. Dați-l niște iron. Nu, Eu mai iron. nu-mi dau nicio fică. Apă dă-ne iron. Nu mai am iron. Îmi cumpăr fireball. Fuck. E, eu nu dau. Revine la noi numai că mă duc să-i distrug patul la red. Apărați Da. red. Apărăm pe Da, red. ca să văd. Apărăm contra red, ok. Am dat un fireball la red. Băi, Luca, tu ești... Luca, că e... Băi, eu Mi-a dat fireball în mine, v-am cazat. Am dat cover la bed, am dat cover la bed. Oh my god. Gabi, dă un fireball din nou. Gabi, dă un fireball din nou. Uite, cine la pod, băi? Oh! Bă! Cine n-a făcut reveal? De I cine la don't pot? Oh know! my god. Dar nimeni nu era la pat când eu m-am dus. Era pe crouch. Au, e slow, e slow. Ah, damn, băi, nici nu l-am văzut. Oh, fuck, Luca, diamond-urile mele. nu! Luca, tu ai murit? Am Bine, văzut, tot? n-am murit. De cine ai Cineva murit? altul. Mihai a murit. Nu, fiai. Mie nu-mi pasă. Oh my god. Băi, luați toate din chest și aveți. Băi, de dacă ăștia doi fac Dar tu ești gay, ce să fac? team, Feliz Da, dar și Navidad. insist am dat, Dun, băi. dun, dun, dun. Luca, băi, sorry, n-am vrut așa. Ei, Feliz ne vede. eu am fost sniper. Bă, dar red cu blue fac team. for real. Nu. Ba nu, uite numai și ăștia două fight. Cineva a dat 30. La început. A rămas... Yes, La început e făcut team, bro. Am bleac. Îi fac cover black. la tot A patul zis lui Pereca. lor cu un wall. Cu un wall de planks și wool. Care mi-a ținut. Nu, Luați TNT și atacați-i pe... TNT 8 gold, ei. Mai bine fireball geamă. Asta e cheap. Eu pot să-mi iau acolo. Da, you get it. Luați TNT și atacați-i pe albaștri, că e... Luca, Nu, da, dă și-s puternici prost. Pired, trebuie să ne facem Napoleon. Piret, Napoleon. Eu dau cu fireball, eu dau cu fireball, eu dau Nu cu ia, fireball. nu ia. Nu ia. eu am fireball. O? Cine? Ba da proste red. La Blue. Eu-mi duc să atac Dar și pe dacă Blue. atacăm blue, și dacă atacăm blue. Asta Atacați blue, dați luat Eu am TNT, fireball. ați luat TNT. Nu! Am dat fireball în aer. Luca, eu dau charge. Eu mă uit la voi. Mihai, tu mai ești aici? Nu. Eu mă uit. Ia o gaură mare în mijloc. Oh my god, ce o să baricadare e asta, băi? Oh my god, cât e... Încă un strat. Îi atacăm. Take the blade. Da, Давай, Миша, Hai, Mila. давай. Dacă stai Mila. Ui, Nu! Nu. Dar ce trebuie să fac? Ok, hai să vorbim. Tu ai fost, Deci, băi, tu ai fost asta e numărul video, 1, băi. asta e Tu ai fost video. numărul 1 din killeri. Hai, a doua rundă. Încă o rudă, da. Dar vede deja e 11 minute. Azi facem caturi, azi facem caturi. Asta așa fac. Da, revine, cred că... Fac Tower Defense Simulator, băi, Bine, hai. Mihai, uite la roșu. Ăștia se joacă Tower Defense Simulator, băi.
Fraților, Oh, cred că... Holy Tower, băi. Băi, Fireball măcar- all it takes. Măcar e bun la Build Beater. Workshop. Băi, eu nu înțeleg de cât ei să șadă așa ca proști și să chinuie ca să facă tower-ul și ala mai bine bagă tot. Nu, dar este una deodată faci Dar build băi, tower, un știi? fireball dă Tower. distract la totul, băi. Ce tower fac albaștri? Dar uite la roșu, ăștia fac un tower. O, Doamne. Ăștia vreau să fac 9-11. Eu nevoie de 10. Ce? Bine, eu nu Cause trebuie să... 5'11 and P did touch me when I was 7. What? Ce? Nu e mai bun. Noi Băi, avem cel mai bun bed defense de pe net pământ. Da. Eu mă duc în atac la verde. Că Și știu. tu faci throw out la Uite-te la patul la vele verde, băi, și că să-i arată. Kawasaki. Kawasaki, Băgați goles! Mihai, proim. Bro, crede că e domnul Lorenzo. ok, fraților, eu o să fac cat până la finalul de video ca să... Verde, mă, că vine push spre noi. What the fuck? One lesbon. Eu mă duc să le fur diamantele de la verde. Uite, tu ai văzut nickname-ul lui? Era scada. One less ball. One less ball. Oh, Nice balls. I cut the little bro's balls off. I chopped his balls off. I-am distrus patul. 9? Nu, mie. oh, oh, Eu am distrus patul la ei. Cine pierde patru? No! Shit, nu pot să ajung. Gabi, de ce ai murit la one less ball? Avea enchanted sword, mă tincă. De iron. Să ajung sau nu? Să ajung sau nu să ajung? O să ajung. Facem raid pe green. A, Da, dar da. pe cineva stă la bază, cineva stă Eu la stau bază. la bază, eu stau la bază. Când am nevoie de Eu sunt la green acum, am nevoie de asta. Me time of Loc, mai ții minte Mission Impossible cu Atarul. Da. Ok, eu tot pot să iau, eu tot fac raid la green. Numai că eu nu știu dacă eu fireball. Nu trebuie. Hai. Mișa! Îi atacăm din fiecare parte. Iată că... Don't let them escape! Eu dau fireball, eu dau Napoleon, fireball. hai, mort. Bro, a luat golden. Un green Free vrea să loot, scape, free un loot. green Vine vrea să scape fireball-ul. la blue. Eu mă duc după celălalt green. Noi toți ne ducem când... A, nu, gata, nu mai Cineva a știu. dat fire, băi, TNT la noi. Piret. Păi, dar mapa asta e așa de Red rea. a fost la noi în Băi, bază și a dat prost. TNT, băi. Oh my god. I-am dat save în Haideți să Eu am dau 4 un diamonds, simulator pe aici. Monday. Hai să-l omorâm pe Luca. Du-te, na. Facem raid-ul, Luca. Oh my god. Hai, faceți raid faceți raid la Mihai, noi, uite-te nu după pierde. dacă nu vine nimeni. Luca, cum ai căzut în void? Să nu-i pare. A, Lol. cineva prost a căzut în void. Mihai. Eu mă duc la Tower Defense Simulator Eu la tot. Red. Eu am bower, eu o să fiu princess. Așa stau AFK вообще. Redu? A, nu, asta are un bou. Și asta se pregătește. L-am lovit de Am acolo. știut-o, prostule! Uite cum Gabi muș vine, uite cum Gabi muș vine. Uite cum Gabi muș vine. Hai să arătăm un pic pe Gabi. Bă, Gigi. Omoară, distruge. Omoară pe asta, da. Ah, e low. Oi! E low. Am câștigat! Yes! Yeah! Yes! Eu am fost GG! numărul 1. Asta era așa de gri, așa. Oh my god. Deci da, fraților, ăsta a fost videoul. Sper să vă placă. Pe data viitoare. Pa, pa! Pa, pa. Get